Păi ar trebui în primul rând să răspundă solicitorul de acolo, să meargă să facă o evaluare a calității drumurilor din Lopătari și să vină clar, să vină cu un plan prin care să respecte termene pentru a aduce acea infrastructură în niște condiții optime. Dar nu verbal, ci într-un proiect care să fie prezentat primăriei Lopătari și să se țină de acel proiect. Spuneați noastră că traficul greu creează probleme acolo. Da, am văzut și poze cu transport de lemne, cu transport de material de construcții pe un drum care e de pământ. Deci acolo ar trebui luate măsuri și... Da, Consiliul Județean acolo ar trebui să vadă de ce a devenit acel drum rută pentru traficul greu, ce variante ocolitoare sunt, nu știu acum să spun unde merg acești oameni, care e destinația finală, și în același timp ar trebui să, deci ar trebui să vieze circulația și ar trebui să vină cu un plan concret, cu termene concrete, doamne, alocăm suma aceasta pentru segmentul acesta și ne asumăm că până la de vom remedia situația. Și atunci, sigur, și transportatorul va dori să continue colaborarea pentru că are un orizont de timp de la care lucrurile se vor îmbunătăți. Spuneați noastră că transportatorul nu ar trebui să ia măsuri așa radicale, pentru că știu despre starea. Da, aceste trasee știți foarte bine că ele se acordă pe perioadă de timp și în momentul în care transportatorul și-a dorit acel traseu, cu siguranță știa că infrastructura nu este foarte bună. Dar, repet, economic, poate că acel traseu are o justificare din punct de vedere al stării drumului versus reparațiile pe care le-ai de făcut, dar cred că el ar trebui să meargă la Consiliul Județean mai întâi.